Trebuie să aduci oameni ca HR-ul, team lead-ul, uneori chiar oameni tehnici, financiarul, legal-ul. Tu îi vei pune la aceeași masă încercând să ia o decizie pe ceva ce n-au mai făcut niciodată. Un plan cadastral. Un plan, exact. Doesn't work. Salutare, salutare! Aproape 40% dintre voi, cei care urmăriți acest canal frecvent, sunteți abonați. Ceea ce mă flatează și vă mulțumesc pentru asta. În același timp însă nu pot să nu întreb pe ceilalți 60% de ce nu sunt încă. Pentru că prin simpla apăsare a butonului de abonare, e aici undeva jos, cred că în partea asta, a ajutat acest canal să devină mai puternic și să avem invitați și mai faini cu fiecare nou podcast. Cum este și invitatul de astăzi, Bogdan Nicoară, pe numele său, de la Bright Spaces. Bogdan, bine venit! Mulțumesc frumos! Mă flatează invitația ta. Cu tot drag. Bogdan vine dintr-o lume un pic așa la intersecția cu lumea imobiliară, și anume lumea tehnologiei pentru imobiliare. Compania sa, Bright Spaces, fiind una dintre cele mai cunoscute companii de tehnologie, practic un PropTech, Property Technology, pentru zona de real estate, dar mai mult o să ne povestească chiar el. Mă să Bogdan astăzi pentru că avem și o legătură personală, suntem prieteni de mai bine de 15 ani. Cam așa. De pe vremea facultății, vai de mine cât a trecut, Bogdan. Da, altă viață. Da, chiar că. Bogdan, hai să spargem așa gheața direct și zi-ne despre Bright Spaces, da? Ca să avem așa un intro, oamenii să știe de unde să te ia. Tu ai la bază o structură de tech, de tehnologie foarte mult, dar cum mi-ai spus chiar înainte să intrăm acum în filmare, cauți să înțelegi cât mai bine piața imobiliară ca să poți să vii cu soluțiile tale de tech, ca să încât să ajutăm piața să devină și mai performantă, dar îți dau ție legătura pe subiectul ăsta. Mulțumesc. Păi am intrat acum 4 ani, un pic peste 4 ani, în industria de real estate, fără să știm în ce ne băgăm. Deci putem să spunem că suntem niște intruși binevoitori în zona de real estate, care era destul de... bine primiți. Da? Da. Să vedem. Încă studiem. Glumesc. Am început acum 4 ani după 11 ani de dezvoltare soluții tehnologice, deci softuri, aplicații de tot felul pentru clienți de tot felul din România și din afară. Am avut propria firmă de software development și ni s-a arătat oportunitate în aprilie 2019 de a ne uita un pic la industria de real estate și cum ea va fi schimbată radical de tehnologie în următorii ani. Și am crezut noi atunci, credem în continuare chestiunea asta și începe să se confirme. A fost organizat atunci primul hackathon, prima competiție de soluții de tehnologie pentru real estate din sud-estul Europei. Ce înseamnă asta? Ne gândim la 6 mari companii de real estate care se adună la oaltă, îndrumați de o asociație, PropTech România, pun pe masă 6 challenge-uri, de 6 probleme sau idei de care ei ar avea nevoie pentru a-și schimba parcursul în următorii ani. Noi am ales una dintre ele, cum să digitalizezi procesul de închiriere al spațiilor short term, deci spațiile pe termen scurt din mall-uri. Și am câștigat... Adică acele spații care sunt pe culoarele centrale ale mall-urilor, exact, pe mijloc cumva. Nu acele chestii, să zicem, mai înguste în care se vând diverse lucruri, telefoane, huse... Da. Și ele de multe ori sunt luate la comun și cu spațiile de media din mall-uri. Un lucru care nu e atât de cunoscut. Adică spațiile unde se pot reclame. Da, da, și se pot vinde ca pachete. Devine interesant un pic dinamica. Spațiile astea de tip insulă se pot închiria și pe termen mai lung, și pe săptămână, și ocazional, de exemplu, târgurile de Crăciun și așa mai departe. Și reprezintă un proces atipic pentru proprietarii de mall-uri, pentru că este obișnuit să închirieze spații pe termen lung. Contracte ferme, 20 de ani, 10 ani, 5 ani. Da. A fost o temă foarte interesantă pentru noi, pentru că noi eram foarte obișnuiți să ne uităm la o industrie, oricare ar fi ea, să identificăm cum poate tehnologia să ajute, de cele mai multe ori în câteva locuri. Fie să le aducă mai mulți bani, fie să le optimizeze resurse, fie să-i pună în fața competiției. Adică awareness sau vanity, dacă vrei așa. Mă rog, depinde ce unghi o privești. Și atunci noi știam să facem asta, dar nu știam să facem pentru industria de real estate și am spus ok, hai să ne uităm serios la treaba asta, știind că este cea mai mare industrie din lume, de departe.
și cea mai puțin digitalizată, da? Cu cea mai puțină influență tehnologică până în momentul de față. Chiar am citit un articol, fac paranteză, că de fapt ar fi o altă industrie mult mai puțin digitalizată și anume educația formală, dar nici nu ne gândim la ea ca fiind o industrie pe care să o compar cu real estate-ul. Deci da, real estate-ul din punct de vedere comercial rămâne cea mai mare industrie și cel mai puțin digitalizată. Formală, adică educația din școli, universități... Da, da. Aha. Deși mie mi s-ar fi părut că e mai digitalizată decât real estate. Adică vrei să spui că până și ziua de azi încă mai sunt catalogele alea pe care scrii de mână nota și așa mai departe? Nu știu cum se compară gradul de digitalizare sau digital transformation, cum e acum la modă, dar se pare că astea două industrii sunt în top. Ok. Și deci asta e o problemă pentru alții, pentru tine o oportunitate. Pentru toți, de fapt. Dar trebuie să fii dispus, cred eu, să te uiți la ea cu gradul de apetit de risc pe care îl ai tu. Că știu că ți-e place să vorbești despre asta când vorbești de investiții și apetit de risc. Și la noi a fost o problemă de genul ăsta pentru că noi făceam ceva, funcționa și când am câștigat competiția respectivă și ne-am dat seama de cât de multă nevoie este de tehnologie în real estate, am avut de ales. Rămânem să facem ce făceam înainte și asta, riscând să ne diluăm atenția și noi am mai făcut asta înainte și am mai omorât, să zic așa, câteva idei bune pentru că tot încercam să le facem în paralel sau ne închidem tot ce făceam până atunci și începem pe un drum complet nou, nebătătorit și ne punem cumva focusul și toate ouăle într-un singur coș. Și ați ales-o pe a doua. Da. Adică burn your bridges. Burn your bridges, da. Burn your boats. Da. Și la câțiva ani distanță a fost o decizie bună? Absolut. N-am niciun dubiu. Ce nu vedeam atunci este cât o să dureze. Adică termenul pe care ni l-am dat atunci a fost 5-7 ani până să ajungem la o soluție cu un impact global, eventual un exit. Iar acum, după 4 ani, deja ne mai punem încă, nu 5-7 ani cât ne-am pus inițial, ci încă 7-10 ani până să ajungem în punctul respectiv. Întâmplarea face că eu am participat la acel hackathon în care voi ați câștigat acum 4 ani, nu? Da, aprilie 2019. Și am pus și diverse întrebări, inclusiv către voi. Mi-aduc aminte că erați foarte energici, așa, vai foarte mișto și soluția care ați venit a pătut de departe tot ce era în rest. Deci a fost aici restul soluțiilor și Brightspace. Și asta m-a apreciat că ați reușit într-o noapte, mi-aduc aminte. Sau ceva de genul ăsta, timp foarte scurt. 48 de ore hackathon-ul și am avut 2 săptămâni la dispoziție fiecare echipă să ne pregătim, fără să construim efectiv ceva. Ok. Dar nu pot să nu surprind faptul că era o energie în sală de genul schimbăm, rupem piața, o să modifice tot, o să schimbe modul în care se cumpără. Și zic, băieți, eu sunt în piața de niște ani. Este cea mai lentă și cumva nereceptivă la schimbările tehnologice. Va fi, nu că, ok, nu poți fi imposibil, că știi cum spune Jeff Bezos. I started to use the word impossible with caution. Știi? Nu e imposibil, dar e puțin probabil să reușești în timp așa de scurt să schimbi o piață care fundamental e gândită a fi un fel așa, știi, de loc de refugiu lent, care merge încet și care nu este obișnuit să fie într-un fel. E vorba de casele noastre sau locul în care ne facem joburile sau în care mergem la mulți chestii foarte fizice și grele, betoane. Da, mă rog, continuă. Nu știu dacă să mă bucur că am avut dreptate, că nu de asta e vorba, ci cumva, în general, atunci când vorbești de tehnologie în domeniul ăsta, tot timpul recomand să pun o virgulă, ok, bun, hai să ne facem un plan nu pe 2 ani sau pe 4 ani, să ne gândim totuși cum putem cu adevărat fundamental să schimbăm piața pe un orizont de decenii, nu de niște ani. Asta a fost și lecția noastră. Da. Pe de altă parte, acum, dacă te uiți la ultimii 3 ani, 2020 încoace, ritmul de schimbare este amețitor. Adică chiar și în industria asta care din nume îți dai seama este imobilă, da? Imobiliare, cel puțin cu siguranță în România, în România funcționează, în română funcționează, ritmul de schimbare acum este amețitor. Este, și asta iarăși vine cu bune și cu rele, pentru că
schimbarea asta atât de rapidă generează și mai multe oportunități, dar generează în același timp și foarte multe oportunități false. Adică capacitatea ta de a filtra printre oportunități trebuie să fie foarte, foarte bună. Trebuie să validezi foarte repede sau, dacă nu poți să validezi foarte repede, cum noi ne-am dat seama destul de repede că nu o să fim capabili să știm ce trebuie noi să construim exact, astfel încât să fie sigur bine, și am ales să avem o abordare mai largă, în sensul că am construit mai multe module, mai multe funcționalități pe care le putem uni și desface ca să creăm diferite produse mai customizabile pentru diferite nevoi. Sună complicat, dar nu e chiar atât de complicat, doar necesită mai multe resurse. Adică în loc ca tu, un startup early stage, să te concentrezi foarte, foarte atent pe o singură problemă, un singur challenge, cum este booklet-ul de venture-backed startups, noi am ales să facem o chestie riscantă la nivelul folosirii resurselor și anume să facem mult mai multe lucruri în același timp, știind că industria se va schimba foarte mult. Și atunci teza noastră a fost: hai să fim siguri că supraviețuim acestor schimbări în primul rând, că vom crește, chiar dacă nu vom crește la nivelul exploziv de 10x, 20x, cum se întâmplă în venture-backed startups în Silicon Valley, dar cu siguranță vom avea feedback din piață, o să intrăm într-un feedback loop și o să devenim și mai buni, dar important e să supraviețuim, pentru că dacă spui totul într-un singur produs foarte nișat și acea nevoie nu mai există peste 2 ani, e foarte greu să te reinventezi atât de repede. Și voi practic ați început cu nișa asta îngustă de spații short-term din mall-uri și înțeleg că mai departe ați extins, nu? Nici măcar n-am început cu nișa asta. Deci noi în aprilie 2019 am spus că asta vom face. Eram încă în agenție, aveam încă firma de software development și agenția de marketing. Am spus, haide până în toamnă să prindem așa un an școlar, să-i spunem, nou, să vindem tot ce avem, tot ce putem monetiza, ca să închidem elegant business-ul trecut, să ne închidem toate, și datoriile, că aveam datorii, să fie totul foarte fair, să închidem toate proiectele cu clienții. Și să începem foarte curat business-ul ăsta, Bright Spaces, cu o rundă de finanțare early stage, un pre-seed round, da? Adică în cazul nostru a fost 185.000 de euro de la un fond de investiții din România și un grup de la Sparking Capital. Da. Am discutat cu toată lumea, ei au fost destul de nebuni în momentul ăla să parieze pe noi. Le mulțumim pentru asta. Chiar aveam doar un PowerPoint, PDF și un exemplu pe care îl făcusem în hackathon. Și pentru 180.000 cât ați dat din companie? E public oricum. E public. Nu e. Este și, este. Da, destul. E pe termen. Nu poți să intri pe termen. Da, poți să intri pe termen. Dar a mai fost o rundă de finanțare. A mai fost încă o rundă după aceea. Și suntem încă într-o rundă de finanțare acum. S-ar putea să nu fie atât de evident. Ideea este că extendierul pe subiectul ăsta. Destul, dar în norma diluției în România și Eastern Europe la momentul respectiv. Deci probabil undeva între 7-15% pe rundă, nu? Ok, e în regulă. Bun. Da. Nu vreau să fiu așa secretos, dar... E ok. Înțeleg. Orice NDA, dacă îl spui într-un podcast, nu e bine. Ai fost să se întoarcă împotriva ta. Da. Ideea e că m-ai întrebat cu ce am început. Noi, de fapt, n-am început cu mall-urile, am început cu Office-ul. Pentru că în octombrie, după ce am ridicat runda, am înființat compania, am ridicat runda și am ieșit din firma cealaltă. Firmele, erau 2 firme, am fost invitați la al 2-lea hackathon organizat în România de Skanska. Era un hackathon intern de data asta, deci nu erau mai multe companii, era o singură companie cu mai multe challenge-uri. Noi am intrat pe challenge-ul de închiriere birouri și din nou am câștigat challenge-ul respectiv cu aceeași idee, pentru birouri, adaptată la birouri. Și atunci am învățat noi foarte mult, în alea 48 de ore am lucrat foarte mult cu echipa de la Skanska, echipa de leasing și de marketing și am înțeles că ce înseamnă, vezi, lucruri de bază de altfel, dar nu, ne-a luat ceva timp, că una e să fii într-un seller market, alta e să fii într-un buyer's market.
Piața de mall-uri în momentul respectiv era un 100% seller market, erau la rând cozi întregi de potențial tenants pentru spațiile respective. Deci nevoia nu era un nice to have, digitalizarea acelui proces. Crezi că, până totuși, property management-ul, oricâți clienți ai, dificil oricum n-ai face. Adică mai bine să tehnologizezi. Depinde la ce se uită, că de multe ori ei nu se uită la, știi că ziceam eu de cele 3 chestii, poți să aduci mai mulți bani, să eficientizezi resurse sau awareness. Deși asta cu eficientizatul resurselor este cel mai ușor de dovedit, în cam toate soluțiile tehnologice, clienții tind să se uite mai mult la câți bani poți să le aduci în plus și la awareness. Pe astea două lucruri, soluția ar fi fost în momentul respectiv un nice to have. Adică nu le aduceau mai mulți bani, sub nicio formă. Din 3, 2 erau nice to have, prima era însă reală. Adică puteau face. Dar dacă ei nu o vedeau așa... Și acolo, dacă vrei, din toate verticalele, mall-urile sunt, și pentru că sunt chiar cele mai mari, dacă stai să te gândești, cele mai complexe, pentru că au tot felul de, față de industrial, de exemplu, chiar sunt cele mai complexe, decizia se ia și cel mai greu. Și noi ne-am dat seama de asta, că totuși vorbeam din aprilie, deja se făcuse octombrie, vorbeam cu industria și ne-am dat seama că nu o să fie foarte ușor să implementăm în retail, dar atunci în octombrie sau noiembrie, când a fost hackathonul Skanska, ne-am dat seama cât de multă nevoie este în office, nu pentru că se trecuse dintr-un seller's market într-un buyer's market, cum e acum în office, sau tenant market, ci pentru că se făcea o tranziție de mentalitate de la headquarter, de la sedii, de clădiri întregi sau etaje întregi pe 7, 10, 15 ani lease-uri, la o variantă ușor mai flexibilă. Venea treaba asta și impulsionată de trendul WeWork sau Flex în general. Deja era în 2019 WeWork. Da. Și după a venit și pandemia. Era și Regusul cu tot. Era și Regusul. Da. Și chiar înainte de pandemie, deja millennials și Gen Z își puneau un pic amprenta, adică erau deja companii, uite, cum era HP în momentul respectiv, care avea work from home, destul de embedded pe anumite poziții și lumea începea să ceară. Deci ce se întâmpla era că procesul de lease de office deja începea să aibă mai multe layere decât erau ei obișnuiți și să pună mai multă presiune pe echipa internă. Dacă până de curând echipa internă de leasing vorbea doar cu brokerii și brokerii făceau tot, începuse deja de puțini ani, probabil un an jumătate, 2 ani, să se simtă o nevoie mai mare de implicarea dezvoltatorului sau proprietarului de birouri în proces. Și ei au văzut, Skanska în cazul ăsta, au văzut oportunitate să aducă și tehnologie în proces. De ce să pună doar oameni pe problemă, care de obicei asta e răspunsul, știi? Ai probleme, ce pui? Oameni. De ce să nu pui și ceva eficientizare de proces? Și noi ne-am dat seama că aici s-ar putea să intrăm un pic mai repede decât în retail și așa a fost. Plus că piața e și mai mare, sunt mai puține mall-uri decât clădiri de birouri. Da. Pe principiul ăsta puteam să intrăm direct în case, că sunt mult mai multe case, Dar case nu era nevoie, că la fel era nice to have, probabil. Da, simțeam că încă nu aveam nici destul de mult knowledge. Evident, hackathon-ul reprezenta pentru noi o rampă de lansare, adică trebuie să mai punem și norocul și oportunitatea la masă. Deci nu sunt toate lucrurile gândite, oricât de mult am vrea noi să părem deștepți și așa. Nu, deci se întâmplă, te cheamă cineva la o întâlnilire și îți dai seama cât de valoros a fost întâlnirea asta, o să-mi schimbe toată viața, știi? Da, vezi cum, așa dacă o spui, doamnă Frăță, și rup din context, știi cum face presa, știi, îți ia un interviu și scoate, iată ce a spus Bogdan Nicoară. Nu e nevoie să muncești atât, e suficient o întâlnire să-ți iasă și după aia îți schimbă viața. Dar realitatea este că acea întâlnire a venit după vreo 20 de ani de experiență. Da. Asta vreau să zic. Care ai muncit, ai găsit soluții pe soluții, ai încercat 1000 de chestii, ca Thomas Alva Edison cu becul, știi? E clar că norocul trebuie să te găsească muncind și e clar că trebuie să fii deschis. Dar ce vreau să subliniez mai degrabă este că nu trebuie să ne credem noi cei mai deștepți în a simți anumite lucruri sau în a le vedea, ci pur și simplu uneori se întâlnesc mai multe circumstanțe care dau un moment pe care dacă îl iei și îl folosești în favoarea ta, poate să-ți aducă un oarecare grad de succes. Pe care dacă iarăși îl pui la lucru și lucrezi și mai întâlnești un alt moment, mai găsești și un alt succes un pic mai mare decât cel de la care ai căzut. Cam e o definiție a succesului. Succesul este capacitatea de a te ridica la un nivel mai înalt decât ultimul punct din care ai căzut. Ceea ce pentru mine înseamnă că succesul implică automat fail.
Adică implică cazi, te Este ridici modelul cazi. Silicon Valley. Mi se pare foarte sănătos. Adică îți acceptă și ideea că poate să nu-ți iasă. It's ok. E parte din drum. Dar spune-mi tu acum, sincer, ai văzut pe cineva care să nu cadă? Păi, să nu cadă de tot, am văzut. Să nu-i cadă niciun proiect, nu. E un talerăn în continuu. Știu că cultura americană chiar și aici e dezbătut, cum o fi bine rău, chiar aplaudă eșecurile. Adică este you failed, oh, bravo, ce bine, știi? Cumva fiecare cădere, fiecare fail te duce mai aproape de victorie în final. Dar ăsta e un mindset lucrat și o mulțime de oportunități și de bani și de piețe financiare la îndemână ca să ai puterea să poți să spui așa ceva, știi? Iar Statele Unite aici stă cel mai bine, adică are cea mai mare piață financiară din lume, are undeva la, cred că, jumătate din capitalizarea lumii, zic bine, da? Păi chiar peste. Da. Chiar peste. Și are Silicon Valley, care e... Acum și Austin, adică sunt mai multe hub-uri. Deja Silicon Valley nici măcar nu mai e poate cel mai dorit pentru anumite domenii. Austin e unde e SpaceX? Texas, da. Unde e SpaceX, nu? Și nu numai, adică se construiește acolo dita mai hub-ul. Ce aș pune eu peste vorba asta care iarăși înțeleasă destul de wear your fails as a badge, aș pune ideea de învățare. Adică degeaba tu te lauzi cu ce ai failuit. Și chiar, din păcate, cunosc genul care doar se laudă că am trecut prin foarte multe, dar parcă n-au aplicat atât de mult din failurile respective. Acum, asta mi se pare cea mai lucrul la care ar trebui să învățăm, să lucrăm noi cel mai mult aici în România, pentru că nu ne este natural nici să acceptăm că am failuit și nici să învățăm și să vorbim despre asta și să iterăm pe chestiunea asta. Cumva le ascundem, știi? Adică dacă se poate nici să nu se afle de faliment. Sau deci nu este în cap de cealaltă. Da. Întorcându-ne, spuneai că ai ajuns în zona de office și aici ai văzut oportunitatea. Ce a urmat după? Pentru că e interesant, tu vorbești de noiembrie 2019, când încă nu venise pandemia. Și nu se știa că urmează pandemia. Nimic. Știi? Da. Și totuși deja, uite, asta e interesant, deja se simțea pe zona de office o scădere a ritmului sau o complexitate mai mare. Da, o creștere a complexității mai degrabă, da. Da, deci clar piața de office, în pandemia nu a venit așa din aer și a schimbat complet paradigma, ci era deja într-un context în care se lucra deja de acasă, era work from home, se făceau deja call-uri online, numai că nu era la scara la care a ajuns după. Și ce era interesant? Că ai câțiva jucători în zona asta, ai în office. Ai owner-ul, ai brokerul, să luăm generic, el poate să fie landlord rep sau tenant rep, dar hai să-l punem la mijloc, da? Deci intermediarul și ai clientul final și mai evident, pe lângă ai arhitecții, de exemplu, dar hai să vorbim de tranzacție. Era foarte subtilă schimbarea. Deci nu era o chestiune mega... Adică dacă nu era hackathon-ul, ca să vezi cât de importantă e partea asta de educare, că partea de educare are diferite forme, da? Nu doar educarea formală de care vorbeam. Și hackathonele astea sunt tot un soi de a scoate la suprafață niște idei, niște nevoi. Brokerii nu se uitau deloc. Deci pentru ei nu s-ar fi schimbat nimic, real vorbind. Păi de ce? Că dacă mergea? Mergea, de 70 de ani, la fel. Și vorbim de trophy assets, adică vorbim de golden child of real estate, da? Deci fondurile de pensii și fondurile de private equity, deci acum 10 ani Blackstone avea expunere pe office de 70 ceva la sută. Wow. Da. Acum are sub 2. În 10 ani. Da. Okay. Interesant. Da. Dar e interesant și unde s-au dus, că alea n-au dispărut. Adică există totuși o piață pentru office, doar că numai acolo. Da. Și acum cine sunt noi proprietari? E chiar interesant. Family offices. Family offices. Oamenii bogați, care își permit să aștepte. Și 20-30 de ani. Își iau un activ de genul ăsta, au un randament anual, îi crește valoarea în timp că sunt locații bune, pe modelul McDonald's, că sunt de regulă office-urile sunt corner lots, sunt chiar în locurile care sunt cele mai cerute. Ok, interesant. E interesant, încă nu este. Oricum nu e scrisă istoria pe subiectul ăsta. Adică cine spune că știe, nu știe. De fapt, noi nu știm, dar sunt niște lucruri care s-au schimbat. Dar vreau să zic că, deci, intermediarii nu se uitau la schimbare. Erau foarte bine unde erau. Occupierii, pentru occupier era normală, deci nu era adică, da? Occupierul, da, tenantul. Tenantul, da.
Chiriașul. Da? Chiriașul. Ei o vedeau ca... Am primit comentarii că vorbim prea mult engleză, nu? Gata, deci chiriașul. Pentru ei era ceva normal. Că evoluează. Totul evoluează. Adică tu ca și personal, tu tot timpul te aștepți să fie mai bine. Dar nu o vedeau ca pe un disruption. Și singurii care vedeau un strop de adevăr erau proprietarii cărora li se complica un pic viața. Dar nu toți. Pentru că erau proprietari care nici nu acceptau să vorbească direct cu chiriașii. Spuneau, vorbește doar cu landlord rep-ul meu. Da. Ăia nici măcar nu știau. Și culmea e că noi acum vedem, că aveam discuții când făceam interviurile, deci după hackathon-ul Skanska am început să facem interviuri la market-wide, în piețele în care aveam acces, adică România și UK, să vedem ce părere au. Și aveam răspunsuri care ne șocau. Că nu există așa ceva. Asta este o problemă falsă. Va merge așa încă zeci de ani. Când alții spuneau, ba nu, noi vedem că ne sună la numărul de pe site. Cine spunea că nu e problemă? Cei care nu aveau deloc legătură cu clientul final. Deci și mie mi se pare o chestie interesantă asta, e o subtilitate interesantă, că poți să fii, în general, cred că putem să ducem asta în orice piață, că trebuie să ai o doză de implicare directă, oricare ar fi modelul de business, de implicare directă cu clientul final, da? Putem să ne gândim inclusiv la e-commerce-urile mari. Da? Deci și Amazon-ul, și EMAG-ul, și toată lumea trebuie să ia pulsul nu doar prin date și nu doar prin rezultate, ci și direct. Că sunt chestii pe care le poți afla, poate chiar înainte de vreme, și să-ți dea un mic glimpse, o mică viziune despre ce urmează. Pentru că după aia a venit în... E interesant că v-ați dat voi seama și eu dat seama cei din piață. Păi dar noi o căutam. Pentru că noi aveam tehnologia, aveam un exemplu de Skanska care ne-a spus deja că o vede, mai găsisem din interviuri câțiva, ne-am dat seama că sunt o minoritate, chiar foarte mică în toată piața, dar ne-am dat seama că există. Întrebarea pentru noi atunci era, va crește sau va fi înăbușită treaba asta? Adică merită să facem all-in cu Bright Spaces pe Office sau nu? Și a venit COVID. Și a venit pandemia. Nici n-am mai terminat analiza, știi? Erați încă în calcule statistică, oare facem bine, nu facem bine? Da, eram chiar, nu că eram în calcule, eram la într-un accelerator, iarăși o chestie pe care o recomand la fel ca și hackathonele, acceleratoarele pentru startup-uri. Sunt, mai ales dacă le alegi pe alea bune, potrivite pentru tine, sunt geniale, pentru că tu nu ai cum să ai acces la atât de mulți oameni relevanți într-un timp atât de scurt ca într-un accelerator. Nu ai cum, este imposibil. Și noi am fost acceptați la PyLabs în Londra, deci dintr-o selecție de 700 și ceva de potențiale startup-uri au fost alese 5. Noi eram singurii din Europa de Est, iar din grupa noastră de 5 mai sunt 2 active, noi cu încă cineva, și al 3-lea nu știu sigur, iar 2 s-au închis. Ok. Deci, tough. Deci ați găsit piața. Încă o... Cumva, da. Da, încă o ajustăm. Dar asta pentru că nu e, de fapt, e o piață în formare. Și într-o piață în formare trebuie să fii foarte agil. Asta o să mă gândesc acum. Tu știi că, și ai spus și mai devreme, VC-urile, fondurile de capital de risc, venture capital, vor 10x, 100x, dacă se poate, într-un orizont cât durează fondul, 10 ani de medie. Totuși, șansele ca tu să scoți 100x în 10 ani într-o piață extrem de lentă sunt mult mai mici. Cum e mai bine? Să mergi în piață înainte să se dezvolte, cum ați ales voi, sau să cauți piața aia, să o alegi doar pe aia care deja este foarte mare și ai nimerit-o și ai luat jackpot imediat? Răspunsul e da. Tu o faci să pară ca și cum ar fi o alegere, știi? Păi dacă ziceam că toată lumea ar alege varianta 2, doar că de obicei într-o piață care e evidentă, ai competiție mare. Pentru că e mai ușor. Da. Adică cu cât este ceva mai evident, cumva se traduce că ești mai târziu. Și atunci tu ai de ales să pui un pariu, ziceam la început de apetitul pentru risc, să pui un pariu cât mai devreme, sperând că tu vei deveni standardul, sau să te duci unde deja există un standard și să încerci să devii cel mai bun cu riscurile de rigoare. Pentru că oricât de bun ai fi tu la ridicat bani, întrebarea este cât de buni sunt alții la ridicat bani și a pune banii la lucru. Că realitatea este că e o chestiune, are legătură cu banii și cu talentul pe care poți să-l atragi în companie și cu cât de mult poți să testezi, gen să pierzi, să arzi bani
pentru a găsi soluțiile cele mai potrivite și pentru a acapara piața. Mai contează și de unde începi. Să începi din România e complet diferit de a începe chiar și în Polonia, piață mult mai mare și mai matură. Nu mai zic de Londra, nu mai zic de Statele Unite, care e o piață imensă. Ok, cu diferite variațiuni pe coasta de vest-est sau pe diferite state, dar overall aceeași limbă, cultură similară, deci ai o piață imensă de la început. E diferit să începi. Și atunci trebuie să știi unde spui riscul și ce faci. Mai ales dacă vrei să devii global. Că dacă vrei să devii cel mai bun din Eastern Europe, e cumva un traseu diferit, dar și banii pe care ei sunt diferiți. Ei din alte părți. Deci nu și voi ați reușit să ridicați în prima fază de la Sparking Capital din România. Și Growceanu și Linka Păun, ca angel investor. La a doilea seed, nu? Nu, tot în pre-seed. În pre-seed, un lucru pe care ne l-am dorit foarte tare a fost să fie o rundă mixtă, pentru că noi n-aveam pe nimeni din real estate în companie. Aha, și eram, ok, bani să angajăm din real estate n-avem, ne trebuie knowledge-ul respectiv, consultanța iarăși nu putem plăti în momentul ăsta, deci singurul mod în care putem este să avem oameni care să aibă interesul să ne ajute. Cine ar putea să fie oamenii care să aibă interesul să ne ajute atât de la început? Oamenii care bagă bani în noi. Și atunci ne-am dus prin network-ul pe care l-am avut la momentul respectiv către oameni care erau în real estate și investeau în startup. Ilinca Păun și cu Adrian Erimescu au fost primii real estate people, oameni de real estate care ne-au susținut și a fost extraordinar că am început să învățăm. De la ei ne-am dus către alți oameni și așa mai departe. Voi n-ați cumpărat numai bani, ați cumpărat de fapt și expertiza lor din spate. Da? A fost smart money de fapt. Smart money. Asta este de fapt definiția smart money. Da. Și poate să fie cei mai smart, trebuie să înveți tu să-i folosești. După ani de zile mi-am dat seama cât de mult aș mai fi putut să folosesc dacă... Și practic Sparking și Growceanu au fost primii și runda 2 au fost? Runda 2 în 2021 am luat un seed round, 1,5 milion. Investitorul principal a fost Axeleo PropTech din Franța, deci un fond dedicat industriei de PropTech din Paris, cu Pi Labs care ne-au și accelerat, acum au intrat ca VC, au pus și bani, nu doar knowledge-ul din accelerator. Au făcut follow-on, adică au continuat să investească și Sparking Growceanu, plus un grup mare de oameni din real estate. Atunci am făcut încă o chestie destul de interesantă și care ne-a ajutat foarte mult. Ne-am dus la oameni care aveau bani, era un bull run totuși. Trebuie să ne gândim, 2021, chiar dacă era după COVID, tocmai se liniștiseră apele. Deci oamenii și-au dat seama, nu o să ne distrugă nimica. Știi cum a fost atunci? Sperietură maximă și după aia, hai să creștem, să cheltuim. Da, a fost V-shape. Și erau oameni cu bani din real estate care vedeau oportunitatea de creștere a lui Bright Spaces și care, chiar dacă nu mai făcuseră neapărat investiții înainte sau făcuseră foarte puține sau în alte domenii, nu în venture, au fost de acord să intre într-un vehicul investițional pe care l-am creat cu, cred că 15 oameni, foarte relevanți, care ne-au ajutat foarte mult, pentru că ei și-au pus tichetele lor acolo între 10.000 și 120.000 de euro au fost tichete, dar oamenii ăia și acum vorbim cu ei regulat, ne ajută cu ce părere au ei despre cum funcționează lucrurile în piață. Knowledge, clienți probabil vă mai dau. Și cred că a fost și un fair trade, pentru că și ei vreau să fie mai la curent cu ce se întâmplă în zona de tehnologie și a funcționat. Bun, întorcând la pandemie, mi se pare extrem de interesant că ați prins momentul fără să știți efectiv deloc. Adică ăla a fost un caz concret, cum scrie la carte, că noroc că e acolo unde se întâlnesc pregătirea cu oportunitate. Vă v-ați pregătit pentru asta, nu știați ce urmează și pe a venit pandemia. Șoc mare pentru piața de office, care nici până ziua de azi nu și-a revenit. Da? Da. Întrebarea acum este dacă își va reveni. Dar asta e imediat pentru mai târziu. Cum a fost pentru voi momentul? Că bănuiesc că a fost o chestie de genul cred că am merit-o. Ce facem mai departe? Adică cred că și voi ați fost tulburați un pic. Da și nu. Ok. Adică instinctul a fost ăsta, pe care l-ai identificat bine acum, mamă, să vezi ce nevoie o să fie. Și răspunsul din piață n-a fost ăsta. Asta a fost șocul, de fapt. Șocul a fost ăsta, că noi ne-am dus, noi avem soluția. Și eu am spus, pentru ce? Păi știi că numai cu închirierea, păi trece. 4 ani mai târziu. Păi trece. Și ne-am fost șocați. Dar mai mult decât atâta. Deci ca să vezi cât de puțin receptivă e la schimbare piața asta, dacă și într-un moment atât de evident. Eu știu că aveam
chiar în mijlocul pandemiei, starea de urgență, aveam live-uri zilnice de acasă. Era singurul pe care puteai să mai faci în momentul respectiv, în care spuneam, era evident, era clar că lumea și acum o spun, va câștiga din acest șoc piața rezidențială și va pierde din acest șoc piața de office. Nu. Nici pe departe. Ești biased, pentru că tu te ocupi cu rezidențial și vrei să întâmple asta. Bă, poate e și un pic de bias acolo. Dar, frate, 4 ani mai târziu să nu spună cineva că n-am avut dreptate. Trebuia să zici de industrial. Cred că n-aveam minte de acum, că aș fi zis-o atunci, știi? Da. Acum zic tot timpul că industrialul este steaua pieței imobiliare. Eu aș zice și mai departe mixed use. Absolut. Dar mixed use, vezi că dacă îi spui unui om pe un podcast sau pe un live de mixed use, spune că iarăși vorbești în prostii. Zi mai pe românește. Rezidențial, case. Ok. Mixed use ce înseamnă? Este rezidențial combinat cu încă ceva sau office combinat cu încă ceva. Deci sunt mai multe sectoare de piață combinate într-un singur produs. Cele mai de succes produse de pe piață sunt cele în care combin rezidențialul cu comercial și cu servicii. Prin servicii înțelegând orice. Poate să fie servicii de genul, cabinet stomatologic sau poate să fie servicii de genul coworking space sau chiar office sau hotel. Da. Last Mile Logistics, de exemplu, foarte important. Există un proiect care știu, care combină rezidențialul cu Urban Logistics, se numește. Da? Adică spații logistice de dimensiuni mai mici care pot fi băgate în oraș. Și nu pot să vă zic proiectul acum, e confidential, dar are și o componentă de istorie acolo. Este practic monument, da? Zona respectivă e zona istorică și trebuie să iei parte din acele hale și să le recondiționezi. Și recondiționarea respectivă poți să o faci fie să le dai tot logistic ca funcțiune sau poți să dai altă funcțiune. Da, se dovede că există o piață și pentru zona asta de logistică mică. Da. Adică spații mai mici. Cu siguranță, dacă ne gândim la cum ne facem acum cumpărăturile sau mare parte din cumpărături. Am ajuns cam la 2 zile să primim un colet minim. Dacă da, așa e. De unde vin coletele alea? Da. De unde vin? Că nu mai vin din centrele logistice mari de afară, că nu mai e rentabil. Cumva se... Da. Poate să vină cu drona într-o zi. Nu mai e mult. Nu mai e mult, da. Bine, eu sunt optimist, adică... Bun, întoarce la pandemie. Deci cei din office au zis că nu e adevărat, că o să se... Ne-aduc aminte, deci zici că acum se întâmplă. Când vorbeam cu oamenii, spuneam, nu, deci piața de office e cea mai tare piață, e campioana. Venea și într-un context în care, ții minte și acum, noi fiind în sector rezidențial, eram cotați de cenușărea asta pieții imobiliare. Nu prea ajungeai să fii la masă. Atât, mă refer ca poziționare, Ajungeai, dar erai tot timpul ăsta la urmă, În schimb, office-ul, cravată, sacou, cum trebuie, Și e greu când ești aici să accepti așa de repede, lucrurile s-au schimbat. Skanska o înțeles repede. Au avut și norocul, cumva, a făcut hackathon înainte de pandemie. Dar mulți alții, probabil, când și ziua de azi nu au înțeles. Dar continuă. Da. Sunt în continuare unii care încă nici în ziua de azi nu acceptă că lucrurile s-au schimbat, dar din ce în ce mai puțin. Ceea ce e interesant. Adică, totuși, lucrurile... De ce zic că e interesant? Tu ai spus mai devreme că, nici în fața faptului împlinit ei nu și-au dat seama. Sau poți să spui, abia după 3 ani încep să... E foarte puțin timp. Noi ne gândim tot timpul în segmente de timp care au legătură cu viața noastră, Deci cu cât considerăm noi că e mult sau puțin. Dacă te uiți istoric, un întreg segment să se schimbe în 3 ani, în 5 ani, în 7 ani, în 10 ani, este enorm. Adică e un impact foarte mare. Deci, hai să zicem că s-a început să se schimbe domeniul de office în ăștia 3 ani și că o să mai dureze un pic până să fie complet schimbat. Mai ales că nimeni nu știe care e răspunsul. Adică sunt foarte multe semnale acum despre ce va merge și ce nu va merge, dar nimeni nu știe concret. Adică sunt pariuri foarte riscante în momentul ăsta, investițiile în office, în afară de super central, net zero building, pe care o dai și flexibil. Adică dacă faci asta, ok, you're ok. Probabil că acum cu soluția voastră e mai ușor să faci, nu? E mai ușor să închiriezi. E mai ușor să arăți potențialilor investitori în proiect cum va arăta proiectul sau variante ale proiectului. E mai ușor să, după ce arăți un spațiu, să arăți cum se poate customiza. E mai ușor să arăți toate elementele de
sustenabilitate care sunt introduse în proiectul respectiv, nu într-un tabel, că ci e efectiv vizual. într-un model 3D, aici, intri pe el, detaliezi de ce aerul condiționat este într-un fel, de ce aerul, de ce lumina naturală intră nu știu cum, de ce e nevoie de geamuri care se deschid sau nu. Tot felul de lucruri care au fost sau nu au fost la modă, dar care tu trebuie să le arăți pe un proiect, acum poți să o faci și vizual. Nu mai zic de să mergi mai departe la mentenanța clădirii, în care ai vrea să vezi, de exemplu, unde este un element care s-a stricat. Am avut discuția asta cu un alt invitat aici, cu Să ghicesc, Eugen. Eugen de la Grafein, da, bravo. Am ghicit. Ce mică e. Și spunea că visul e să ajungă să facă o identitate digitală pentru orice construcție în lume. Ce tare. Asta este viziunea companiei. Pentru că cumva una dintre, sau mă rog, principala activitate a companiei lui Grafein era fix pe zona asta de parametrizarea construcțiilor și punerea lor practic din hârtii. Știi cum e cartea construcției pe care să primești când e gata o construcție, știi? Să nu mai fie fizică niște documente care nimeni nu citește, să fie o chestie foarte vizuală. Practic, ce faceți voi, numai că probabil un pic mai tehnic pentru eu. Asta vreau să spun, că el dacă vrei, el este cu BIM-ul de la faza de inițiere de proiect până la faza de livrare, iar noi suntem de la faza de începerea finanțării și a release-ului până la finalul vieții, inclusiv la repurposing, refurbishment și ce vrei tu, când inclusiv la dărâmat și construit altceva în loc. Sunt curios, ce impact a avut pentru clienți? Deci, practic, pentru ce nu a înțeles încă exact ce face compania lui Bogdan, pune practic într-o formă vizuală orice spațiu pentru office, acum și industrial și rezidențial. Office, sau a crescut și către industrial și rezidențial, dar vorbim despre office acum, astfel încât să nu trebuiască să te uiți pe un plan pe care trebuie să fii un pic expert ca să-l înțelegi, ci vezi efectiv cu ochiul tău. Tu ești șef de companie sau ești HR la o companie și vrei să faci o mutare și trebuie să te uiți, am nevoie pentru ăștia 200 de oameni ai mei, cam despre fața asta, atâta birouri, să fii flexibil că mai lucrezi de acasă și așa mai departe. Și în loc să le vezi în niște hârtii, le vezi într-o formă vizuală care e și foarte angajant, așa poți să te plimbi prin ea, să vezi unde stau birourile, să vezi ce spațiu e, să te joci cu ele, corect? Da, corect. Mi-a făcut ele. Nu e ușor de explicat ce facem, pentru că se făcea atât de simplu înainte printr-un plan 2D, alb-negru, încât noi venind cu versiunea asta 3D, cu o grămadă de funcționalități peste, nu doar că schimbăm ceva ce creăm un nou mod de a face prezentarea respectivă, care are o barieră de adopție destul de serioasă. Și impactul pe care l-am avut pentru cei care l-au cumpărat serviciu și l-au folosit, merge pe toate cele 3 categorii de care spuneam. Deci, în primul rând, am ajutat clienți să închirieze mai rapid. Am ajutat clienți să închirieze și direct. De exemplu, spații foarte mici care nu erau inițial atât de interesante pentru agenți, pentru că agenții erau concentrați pe suprafețele foarte mari, cu tot procesul lor și era normal. Acum s-au adaptat și la spațiile mai mici. Dar inițial, dezvoltatorii chiar aveau o problemă în a închiria spațiile foarte mici, care rămâneau, mai ales după COVID, când erai dispus să împarți un etaj în orice. Apoi, partea de a aduce chiriașul cât mai repede în spațiu. Iarăși o chestiune care nici măcar nu ne-am imaginat-o noi, ca și consecință, a venit prin utilizare și așa am început să avem arhitecți ca și clienți, pentru că procesul de decizie, mai ales acum, mai ales în office, implică mult mai mulți oameni din companie decât înainte. Înainte era C-level, oameni de real estate și procurement și atât. Nu mai era întrebat aproape nimeni. Și unde vroia C-level, acolo se făcea sediu. Acum problema e că dacă faci așa, dacă încerci să faci același lucru, nu mai vine lumea la birou. Știi că asta e unul dintre motivele pentru care spune că zona de nodă capitală a crescut. Știi? Pentru că birourile majoritar cele bune erau în zona de nodă capitalei și de asta managerii companiilor fiind vrând să ajungă mai repede la birou,
Ai zis, bă, nu mă mut în vest sau în est, mă mut în nord. Și așa au crescut nord. Mă rog, ai mai ieși parcul ăsta, mai ieși aeroportul, dar oricum ideea în sine că și asta a contribuit la creșterea. Da, absolut. Acum nu mai e așa și pentru că în acest proces de decizie tu trebuie să aduci oameni ca HR-ul, team lead-ul, uneori chiar oameni tehnici, financiarul, legal-ul, tu îi vei pune la aceeași masă încercând să ia o decizie pe ceva ce n-au mai făcut niciodată. Cu un plan cadastral. Un plan, exact. Doesn't work. Da, și acum tu practic nu o să-i pui la masă cu un plan pe care unii dintre ei nu înțeleg. Îi pui într-o zonă vizuală și le poți face inclusiv o proiecție și înțeleg mai ușor și e și mai plăcut pentru conversație. Da. Și e clar. Zice că asta am simțit și eu când ați fost atunci la hackathon la care am participat acum 5 ani deja, că era plăcut să ai o conversație. Și deja vedeam, așa mi-am dat seama de potențialul de business, că cunoscând oameni din industrie, care o industrie, cum spuneam, destul de lentă, și pentru că e bazată foarte mult pe human relationship și atunci deciziile se iau un pic mai greu, e mai plăcut să ai o conversație cu ceva vizual în față, de exemplu cu o machetă sau cu ceva cum faceți voi digital, decât să stai cu un plan, schimbi mail-uri, stai că te să iau avizul de la HR, stai să iau de la IT, stai să iau de nu știu ce, știi? Și așa voi practic îi puneți mai repede pe masă. Da, foarte interesant. Să mai dau încă o perspectivă care iarăși pe care nu am avut-o inițial. Foarte multe învățăminte noi ni le-am luat lucrând din piață, doar ascultând la clienții noștri și la parteneri. Follow-up-ul, da? Deci mail-ul pe care îl dai după o întâlnire, dacă să iei orice proces de sales, da? Ai un pre-sales, ai momentul de interacțiune directă și apoi ai follow-up-urile. Orice sales foarte bun știe că closing-ul, da? Deci deal-ul se face în follow-up-uri. Cheia e în follow-up. Da. Și ceva ce puțin oameni din imobiliare în mod ironic cunosc. Ce faci în real estate în condițiile în care tu după ce, să zicem clădirea e gata, dar nu e cazul tot timpul, poate să fie o clădire care urmează să fie gata, omul ăla pleacă energizat de tine, ca un om de vânzări foarte bun, evident, că de asta ești bun, de asta ai rezultate, se duce acasă și vrea să ia decizia, acum diferit, nu mai ia doar el, ia decizia cu mai mulți oameni, trebuie să-i prindă pe toți oamenii aia la un loc. Și trebuie să facă el transfer de energie de la el, deci de la tine către el și către ei. Corect. Și să facă vânzarea. Nu mai bine îi dai tu un tool care să conțină aproape tot. Să fie și ușor de utilizat. Cât de user-friendly pentru cei care nu i-au Din ce în ce mai user-friendly. Am lucrat foarte mult să-l facem și mobile, telefon, tabletă, laptop, desktop, dacă miști mouse-ul și dai un click, îți dai seama ce ai de făcut. Foarte important, pentru că am investit mulți bani în asta, inițial fiind foarte tehnic. N-am știut și a trebuit să iterăm. Și în continuare, acum iarăși trecem printr-un proces de restilizare și chiar o să începem și interviuri cu userii să vedem cum ne pregătim pentru și mai mult, adică pentru mai mult usage, pentru că vin generații noi care sunt obișnuite să folosească diferit. Mi se pare extrem de interesant că voi ați reușit în contextul în care, tu știi, când am fost până la o întâlnire cu un fond de capital de risc, nu-i dăm numele acum, dar salutăm că știe, sigur se va identifica singur. El a spus așa, că el investește doar în soluții high-tech. Da. Da, știi. Și eu am încercat să spun, vezi că real estate-ul nu e pregătit pentru soluții high-tech. Oricât de mult ai vrea. El gândea tot timpul peste 10 ani să meargă, știi. Dar peste 10 ani, într-o piață extrem de lentă, cum e piața imobiliară, trebuie să începi direct cu high-tech, pentru că mor până atunci. Și atunci începi și construiești pe o soluție care este la mijloc între low-tech și high-tech și prin low-tech înțelegând soluții care sunt, să zicem, la îndemâna oricui are un limbaj minimal de programare și să înveți oamenii să accepte să le folosească, știi? Și cam asta ați făcut voi în condiții în care foarte mult la hackathon și țin minte și multe discuții pe care am avut în perioada respectivă erau, trebuie să schimbăm complet piața lor de la zero, disruption, tot era pe disruption. Nu merge așa tot timpul. Nu. Poate, nu știu, în biotech, în biotehnologie sau în alte piețe unde acolo se caută, știi, Sfântul Graal, viața veșnică, deja, poate acolo. Dar în imobiliare așa de la început. Iată, Nu, ai foarte mare dreptate și
are foarte multe valențe subiectul ăsta, pentru că noi acum suntem super deep tech, chiar dacă nu se vede. N-are rost să vorbim de chestiunea asta public, pentru că nu ajută pe nimeni să știe câtă tehnologie în spatele lui Bright Spaces. Dar noi acum folosim, de exemplu, AI, oricum foloseam și înainte acel programmatic AI, dacă vrei, adică machine learning. Acum folosim chiar black box AI, adică neural networks, în curățarea și labeling-ul de planuri, care e o chestie super tehnică, care ne ajută numai pe noi, nu ajută clientul nostru per se. El nu vede treaba asta. El nu vede. Dar pe noi ne ajută să ducem, atât trebuie să înțelegem, cum facem noi onboarding-ul, deci cum facem noi să aducem un client nou cu planurile lui la noi în platformă, nu în săptămâni, ci în zile, după aia nu în zile, ci în ore, nu în ore, ci în minute, nu în minute, ci în secunde. Și asta e o abordare etapizată. Nu neapărat pentru că n-ar putea să fie făcută cum și-ar dori unii investitori direct, dar nivelul de efort pe care îl ai de la săptămâni la secunde este atât de mare pentru un beneficiu atât de mic azi, încât mai degrabă tu răspunzi pieței cu cea mai bună soluție de care ea are nevoie azi, ducând de la săptămâni la zile și punând în loc de 2D, 3D și în loc de alb-negru colorat și în loc de simplu tot felul de informații pe care nu le aveau sau le aveau împrăștiate în foarte multe medii, într-un singur loc, urmând ca după aia să optimizezi și să îmbunătățești. Asta e unul din lucrurile pe care noi le-am învățat, că trebuie să ai grijă unde spui resursele, că se termină foarte repede și s-ar putea să alegi după niște lucruri care sunt hot, sunt la modă acum, dar de fapt să nu-ți dea beneficiul de care tu ai nevoie. În cazul nostru, scalarea, supraviețuirea și scalarea, da? Și creșterea, care nu are nicio legătură cu cât timp fac eu un plan. Nimeni nu m-a întrebat, niciodată, niciun client, în cât timp. M-au întrebat niște oameni tehnici de la clienți care n-ar fi fost niciodată cumpărătorii. Erau de curiozitate, știi? Oamenii care sunt tech-savvy. Dar clientul efectiv, userul meu, niciodată. Tot timpul m-a întrebat cum poate să arate mai bine, cum îl folosesc, lucruri basic. Dar eu cum folosesc ăsta ca să am cât mai mare valoare? Asta înseamnă că noi trebuie să investim și în oamenii noștri și noi să învățăm real estate, să putem să conturăm o discuție cu oameni care sunt de 25-30 de ani în industria asta și noi suntem de unii de 4 ani jumate, că unii sunt de 1 sau de 2. Cum putem noi să avem o discuție de la egal la egal? Și atunci sunt lucruri basic în care trebuie să investim. Da? Evenimente, de exemplu. Da, bine, aici e principiul Pareto. Până la urmă nu trebuie neapărat să înveți tot, trebuie să înveți acele 20% care face 80% din muncă, știi? Corect. Și voi cumva ați avut acces gradual. No, simplu că ați avut pe Skanska la început, știu că aveți alți clienți de renume acum, cum e One United sau așa mai departe. Da. Asta vă ajută să aveți acces repede la, să zicem, best possible knowledge într-un timp foarte scurt. Și pe aia folosiți efectul de levier și în final ajungeți să creșteți mai repede. E interesant că ai spus că resurse termină foarte repede. Deja intrați în a treia rundă pentru că resursele au terminat sau pentru că doriți? Terminăm a treia rundă. Deja terminați a treia rundă. Terminăm a treia rundă, da. Am mai ridicat acum că e o rundă de 2 milioane. E un bridge, deci e o rundă punte către Series A, care trebuie să ne aducă cumva, financiar lucrurile sunt foarte simple. Noi trebuie să creștem cu un factor de multiplicare de la an la an business-ul. Cam cât pe an? Noi până acum am avut 2x în fiecare an, 3 ani la revenue rând. Sau la client sau cum Revenues, da? Da. Okay. Revenues și mai exact tipul nostru de revenues este annual recurring revenues, deci venituri recurente anuale, pentru că noi suntem un abonament. Deci practic e un SaaS în final. SaaS, Software as a Service, da. Și idealul într-o piață super efervescentă este de minim 3x. Doar că în piața de cum am prins-o noi 2020 până acum n-a mai fost o piață efervescentă și 2x-ul nostru a fost un multiplicator foarte bun. Adică în altă piață, dacă eram în 2018-19, nu ar fi fost destul, dar probabil că și noi am fi avut mai mult. Adică... Bine, 2x la 2x la 2x e deja ca în parabola, știi, cu grăunța de grâu pe tavla de șah. Da. Și că am învățat-o chiar în clasa a doua, îmi plăcea foarte mult șahul când eram mic și 2 la puterea 64 îți dă foarte mult, dar nu o să vrei să stai 64 de ani până să crești Bright Space, dar oricum și 2 la puterea 10 deja se simte. Da. Oricum, anul ăsta, de exemplu, la noi ăsta este obiectivul, fiind încă un an complicat în piață,
2x și anul ăsta, 2x și anul viitor și suntem foarte bine din punct de vedere venture. Adică ca și răspuns la așteptările investitorilor noștri. Că e o... Și că am fost la un seminar cu Sergiu Neguț de la Fintech OS și deja intrase în Fintech OS de ceva timp. El vânduse nu de mult la moment respectiv Frufru. Ieșise din Regina Maria de ceva timp deja. Și spunea că modelul ăsta de creștere tip VC, gen stil fondul de capital de risc care îți cresc valoarea de capitalizare sau valoarea companiei destul de repede, sună foarte fain din exterior, dar pune o presiune imensă peste echipă. Primul rând este ideea de la ce cifre suntem acum. Până ieri eram atenți la sute sau mii de euro, acum trebuie să fim atenți la zeci de mii de euro care pe deasupra se șiard foarte repede și nici nu-ți dai seama cum ajungi în niște ani deja să arzi în loc de câteva mii de euro pe lună, să arzi sute de mii sau chiar mai mult. Și pe de altă parte riscul de prăbușire este atât de mare încât dacă nu ai atenția, focusul acolo și echipa lângă tine să crească foarte bine, poate fi extrem de stabilizant pentru lideri de companii care sunt finanțate și zicea pe final că nu știe în final care variantă e mai bună. Ori varianta de creștere asta în salturi, o variantă de creștere normală, gen cross, știi? Crește ușor, și la un moment încep să crești. Când ți-ai zis Sergiu asta? Cred că acum vreo 2-3 ani. Da? Nu mai e varianta cealaltă. Nu mai gata, nu? De s-a obișnuit și el cu ea. Nu mai e varianta cealaltă. Adică în foarte multe domenii tu poți să vrei să faci un lifestyle business, nu mai ai șansa, pentru că competitorul tău ia bani venture. Da. Vezi că aici lifestyle business e la celălalt capăt. Varianta de creștere de cross nu e lifestyle. E tot o creștere de business. Da? Deci nu e un antreprenor care câștigă niște bani și se plânge în vacanțe, nu? Tot o creștere de business, dar nu are capitolul ăsta de salt în care poți să ajungi la un 10x valoare de piață în valoarea companiei într-un an de zile, care la fel de mult poate să ajungă și la 0, dacă nu faci ce trebuie. Pentru că dacă tu nu ții focusul și nu arăți creșterea asta, dintr-o dată ce a fost bine până de curând, se întoarce împotriva ta că nu te mai finanțează visurile și tot timpul ești într-o fugă de a acoperi găurile de cash în companie. Da, aici evident, cred că sunt și ne uităm la outliers în ambele direcții. Realitatea noastră din zona asta de startup-uri venture-backed este că trebuie să ne adaptăm foarte repede la noile cerințe ale VC-urilor. Adică VC-urile în mod normal în 2019 20 sau 2021 cereau în continuare burn to grow, marea lor majoritate, adică cum crești mai repede, cum iei mai multă cotă de piață. Iar brusc, în 2022, spre finalul anului, au trecut în creșterea sustenabilă, adică cum arăți drumul către profitabilitate sau break-even. A fost foarte brutală. Foarte brutală. Da. Și ce nu se înțelege este că nu sunt două lucruri de la care poți să treci așa într-o lună. Deci tu nu ești pregătit pentru genul ăla de unit economics. Dar trebuie să o faci. Și acum mi se pare că toată nebunia asta din ultimii ani, de fapt, nouă ne-a dat o reziliență deci noi ne adaptăm mult mai repede decât cei care ne adaptăm, dar noi cel puțin noi ne-am adaptat repede acum. Da, noi anul ăsta trebuie să fim break-even. Nu era pe planul nostru nicăieri în primii 3 ani. Dar anul ăsta devenim break-even, punct. Deci, practic, după un an și un pic de când s-a schimbat paradigma, voi reușiți. Da. În primul rând am diminuat burn-ul radical, adică multiplierul de burn, că faci un raport între câți bani cheltui pentru câți bani faci. Chestia asta trebuie să devină cât mai egală, cât mai repede. Și asta e foarte interesant planul. Asta. Deci, practic, dintr-o dată, fondul de capital de risc au început să înțeleagă cât de important este și profitul, știi? Da, și schimbă ei. Gândește-te cât de disruptiv e pentru ei, pentru că ei trebuie să-și schimbe tot modul de lucru cu limited partners. Deci ei ce sunt, de fapt? Sunt tot un startup, majoritatea VC-urilor, da? E o companie care ia bani de la diferite entități care stau foarte bine pe cash și care trebuie să investească și investesc un multiplicator într-un anumit număr de ani, care ajunsese chiar la unii să fie chiar și 5 ani, care era de-a dreptul greu de crezut. Acum
Și VC-urile care aveau foarte clar 7-10 ani au în clauzele lor niște ani de amânare, dar normalitatea devine mai mult în zona de patient capital. Interesant. Care se schimbă un pic dinamica. Cât o dura, că poate într-un an, doi, iarăși intrăm într-un bull run, uităm tot, că e specific, că vedem oportunitatea de creștere și atunci uităm tot și iarăși intrăm în creștere accelerată. Poate fi. De important e ca noi să înțelegem cumva dinamica asta și să, de data asta, acum vedem că există și latura cealaltă. Adică începem să ne gândim și noi un pic la supraviețuire, profitabilitate, ce fac dacă nu mai au o rundă. Săptămâna trecută am fost într-un mastermind cu CEO-ul unei companii de tech din Londra, el fiind român, moldovean. Român. Da. Adică peste Prut, da. Și român de peste Prut. Și îmi spunea că compania lui e undeva evaluată pe vreo 500 de milioane. Da? Ceea ce este puțin relativ dacă compar cu, big tech companies, dar mult pentru un startup care e foarte la început. Și spunea că s-a echilibrat din nou piața de tech, că valorile nu mai sunt de 3,5 ori turnover, sunt din nou la 5 ori turnover, adică o cifră de afaceri. Și nu cu mult timp, cred că cu 6 luni în urmă, eram în același mastermind într-o altă locație și spunea că trebuie să ne obișnuim cu 3,5 ăsta, că o să devină cam normă. Deci, tech-ul, tehnologia merge într-un continuum, așa, știi, ba sus, ba jos, ba sus, ba jos. Cumva e un pariu, cred că, al omenirii pentru următorul nivel. Uită-te la AI, e cel mai simplu răspuns. Ce s-a putut face într-un an de zile, de când a început ChatGPT-ul să ne arate ce poate face, deși evident se lucrează de zeci de ani la asta. Într-un an de zile, capacitatea de procesare și de a da rezultate bune este fantastic. Întrebarea este ce o să mai fie într-un an. Pe cât de dinamic e o bucată din domeniul ăsta, cum e AI-ul, și domeniul în sine tot este extrem de dinamic. Dar e înfricoșător și pentru noi care facem asta zilnic. Adică înțeleg de ce mulți oameni nici nu vor să aibă discuții pe subiectele astea de multe ori. Pentru că e complicat. Mă uitam acum în lista de întrebări pe care au pregătit-o colegii noștri și îmi dau seama că n-am intrat în nici vreo două, cred. Și deși a trecut mai mult de o oră. Foarte fain discuția. Cred că trebuie să o repetăm. Aș vrea, pentru că trebuie să ne apropiem de final, că primim din nou comentarii de la oameni care spun: Daniel, limitează-te pe la vreo oră și un pic, deși am văzut și comentarii care spun că nu te limita, e ok dacă discuția e faină de drum. Am vorbit și despre zona de provocări și momente dificile, cumva natural. Vreau să ne ducem puțin către ce ați început să mai targetați ca piață. Deci ați pus office-ul, zona de office pe șine, a început să crească, aveți clienți acolo, nume mari, da? România sau și alte țări? 5 țări. Suntem în deci aveți mai multe. Da. România, okay. Ungaria, Polonia, Finlanda și UK. Și UK. Foarte bine. Pe industrial și pe rezi, cum a fost primit produsul? Modul în care noi scalăm în altă verticală, e o alegere de-a noastră, este să ne găsim un partener curajos, care să vrea să implementeze viziunea noastră despre cum credem noi că ar trebui implementată tehnologia asta 3D în industria respectivă și apoi să învățăm împreună. Adică, ce înseamnă partener? Adică un client? Un client, da. Client. Am făcut asta și în rezidențial. Suntem deja în al doilea an acum. Cred că tocmai ce am intrat în al doilea an. Și cu... Că lucrați și cu clienții de la Intero, nu? Da, ei au fost primii. Ei au fost primii. Ce fain. Ce mică. Da. Și mai lansăm acum câteva ansambluri, câteva dezvoltatori, iar cu industrialul tocmai ce am anunțat, parteneriatul cu Eliparks. E mult de dezvoltat, pentru că pe cât de asemănătoare sunt anumite lucruri, pe atât de diferite sunt. Sunt business-uri complet diferite, dar știi că spuneam la început că ăsta e pariul nostru. Să încercăm să fim conectați la toată industria, nu doar la o singură verticală,
Odată că reușim să mutăm knowledge dintr-o parte în alta, ceea ce e foarte interesant, că ei de multe ori chiar nu comunică foarte mult verticală cu verticală, decât cei care au poate asset-uri mai multe verticale, dar altfel nu. Deci noi putem să mutăm un pic de knowledge dintr-o parte în alta și în al doilea rând ca un, aș putea să spun chiar un risk placement mai balansat. Și în Office, dacă te uiți, sunt mai multe lucruri pe care le facem. Se placă lui Bogdan Dinu, prietenul meu de la Cruța cu bani. Risk placement. Avem închirierile pe termen lung în Office, avem flex offices, avem arhitecții care sunt în zona asta, arhitecții și consultanți în zona de workplace, adică lucru cu chiriașii care deja au semnat pe spațiile care sunt în amenajare. Deci voi aveți și piața asta, practic, indirectă, care gestionează zona de, cum se numește, fit-out, nu? Fit-out, da. Adică amenajarea spațiului. Lucrăm cu fitteri, cu firme de mobilă, cu arhitecți, cu consultanți de workplace strategy și acum, foarte, foarte nouă, direct cu occupierii. Am descoperit, e interesant și acolo pentru că imaginează-ți că orice companie cu mai multe birouri, în special din zona de tehnologie sau oricum unde oamenii lucrează mult hibrid, au un challenge nou de a face onboarding-ul oamenilor la birou. Interesant. Și ceea ce facem noi poate fi transpus foarte ușor în cel mai interactiv, interconectat, ușor de share-uit onboarding tool care exista vreodată. Dar în ce sens? Adică un link, familiarizarea lor cu spațiu și unde o să lucreze și unde sunt colegii și tot? Asta tot. Inclusiv conectarea la soluții de meeting room booking, inclusiv... Direct din aplicație. Da, din platforma voastră. Conectarea la alte soluții, că nu trebuie să le facem noi pe toate și nici nu vrem să le facem pe toate. Sunt atâtea soluții bune de... Da, faci o sincronizare, un API cu Zoom, nu? Sau ceva de genul. Și plus ideea că birourile, pentru prima oară în istorie, nu mai sunt statice. Deci birourile acum sunt foarte dinamice. Aș putea spune că mult mai dinamice, clar mult mai dinamice decât zona de living. Pentru că schimbi structura echipei foarte, foarte des, nevoile companiei, pentru că suntem cumva într-o zonă de bear acum, da? E clar că trebuie să iterezi mult mai mult în interiorul companiei și atunci biroul va reflecta tot timpul această nouă realitate. Și dacă înainte se întâmpla la 7 ani, 10 ani, acum se întâmplă la 1 an sau poate chiar la 6 luni. De-aia spațiile de coworking și flex sunt atât de în vogă și vor crește. Inclusiv dezvoltatorii, proprietarii își dezvoltă in-house propriile soluții de flex sau lucrează cu operatori în regim white label pentru a dezvolta soluții de flex. De exemplu, salonul Londra ca exemplu, toate clădirile din Londra, hai să zicem din zonele centrale, au cel puțin 20-30% flex. De orice tip. Că este un operator standalone, că e chiar dezvoltatorul care are brandul lui. Și va crește. Pentru că e logic. Dacă poți tu ca chiriaș să primești totul pe o singură factură și factura aia să fie legată de un contract care să nu mai fie pe 7-10 ani, ci pe 1 an sau pe 3 ani, depinde. Dacă vrei să fie mai customizat și să ai în loc de mobilă foarte standstill, așa, foarte statică, să ai pereți care se pot schimba repede. Am văzut la Expo Real anul trecut, o companie din, nu mai știu, o țară nordică, poate Danemarca, care avea o soluție de mobilier flex. Norm. Bravo. Deci exact. Bine cu ei. Da. Danemarca mi-ți vine? Danemarca sunt sau de unde sunt? Sau Suedia? Îmi scapă. Oricum, o țară nordică, nu? Da. Dar sunt afiliații Ikea. Da, probabil că sunt Suedia atunci.
Și modelul lor de business era îți pot împacheta mobilierul și ți-l aduc oriunde în lumea asta, da? Astfel încât să nu trebuiască să mai dozezi capital CAPEX în mobilier atunci când te muți, știi? Da. Tot e OPEX. Da. Soluție foarte interesantă. Deci, practic, e o închiriere de mobilier. Da. Da. Interesant. Se schimbă lumea. Da. Da. Shared economy. Zi-mi pe rezidențial, cum a impactat. Rezidențial? Am intrat pe zona de vânzări de apartamente, adică din toate variantele, mai ales că în România nu avem atât de avem foarte puțin BTR, Build to Rent, pentru închiriere. Am intrat pe zona dezvoltatorilor care vor să facă vânzări înainte ca proiectul să fie finalizat și ne-a luat ceva timp până să identificăm sweet spot-ul, care este zona unde aducem cea mai mare valoare. Pentru că, știi că spuneam chiar înainte să începem, am descoperit o lume foarte diferită în zona investițiilor imobiliare în case cu scop de investiție versus cu scop de locuit. Și chiar acolo unde vorbim de investiții... Asta e o discuție foarte bună de final, știi? Da. Poate să fie investiția unei persoane sau unei familii într-o a doua casă, că mai are niște bănuți puși deoparte, versus cineva care cumpără 10 sau 30 de apartamente. Și face iarăși un risk balancing foarte interesant între zone, între tipuri de apartamente, adică câte cu o cameră, câte cu 3, de ce, câte la ce etaj, pentru că ce faci cu ele? Le închiriezi, nu le închiriezi, le ții doar ca storage of value pe termen lung. În cazul ăsta trebuie să fie trophy assets, nu poate să fie oriunde. Sunt multe lucruri aici. Și noi ne-am dat seama că tipul de asset unde noi venim cu extrem de multă valoare este la cumpărarea pentru locuit. Pentru că acolo omul vine, se uită pe niște planuri, îi se vinde un vis frumos, e visul lui, adică omul vrea să se mute într-o casă, să duce acasă și ia decizia cu familia și cu prieteni. Și cu cât oamenii ăia sunt mai puțin familiarizați cu ideea de planuri arhitecturale, cu atât decizia este mai la ghici pentru ei. Se uită pe niște randări, că de obicei cam ăsta e pachetul de prezentare, un website foarte drăguț, informații tehnice, informații despre design, dar informații scrise, niște randări și planuri. Da. This is it. Un plan cel mult colorat, planurile 3D nu sunt prea funcționale. Da. Și chiar dacă sunt planuri 3D, dacă sunt acele dollhouse view, adică vedere din... Nu sunt foarte valoroase. Am văzut că oamenii nu le percep mai ales bine. Că depinde și cum sunt făcute, ca să fim foarte Îți fair. fac patul mai mic. Exact. Nu e fair. Noi, de exemplu, sunt mai corecte planurile până la urmă astea normale cu cote simple, alea cele mai eficiente. Noi niciodată nu ne-am băgat în așa ceva, adică ni se pare că nu trebuie să fie cât mai real, pentru că asta e valoarea pe care noi o aducem. Și faptul că tu te poți plimba prin viitorul tău apartament cu o exemplificare de mobilă generală, nu customizată pe nevoile tale, dar nici nu e momentul, că tu nu atunci îți faci designul de interior, ci vrei să înțelegi cam care este setup-ul familiei tale. Da, care e spațiu, cum te plimbi între camere, între piese de mobilier, da. Și aici am intrat noi în rezidențial cu rezultate foarte bune. Iarăși, soluția este folosită poate fi folosită înainte, în timpul și după o întâlnire, care o face cu atât mai valoroasă, că nu este doar o soluție de pregătire sau de întâlnire sau de follow-up, ci acoperă tot procesul. Nice. Deci aici, practic, ai lovit cele 3 puncte de care am început. Diferența aici este că viața produsului nostru în rezidențial este limitată la vânzarea acelor apartamente, de obicei 2-3 ani, și știm asta, astfel încât că modelul de business pe rezidențial, asta o spun ca să înțelegi și dimensiunile astea de efectiv de business de care ne lovim. În office acum așteptarea este ca pentru orice clădire, oricât de bună ar fi sau cerută, un 15-20% va fi tot timpul de închiriat. Pentru că prin flexibilitatea termenelor contractuale, adică 3 ani în loc de 7 și o perioadă mai lungă de închiriere, tu de fapt tot timpul vei rămâne cu un spațiu de închiriat. Atunci are sens pentru proprietar să țină aplicația ta pe termen foarte lung. Long term. Deci și poate fi și client pe 20 de ani. Da, poate să fie permanent. Pe când la rezidențial
până când noi nu vom veni și cu o soluție de reînchiriere sau altceva, deci cu soluția actuală, este clar că avem o durată de viață fixă, astfel încât relația noastră cu dezvoltatorul e cu atât mai lucrativă cu cât dezvoltatorul are mai multe proiecte, ca noi să avem o relație continuă. De obicei, cu un dezvoltator care are un singur proiect, nu este neapărat cea mai bună variantă pentru noi. Pentru el poate fi, dar modul în care avem noi pricing-ul și relația nu este neapărat... nu e o relație pe termen lung acolo. Este o relație care știm foarte clar că după ce și-a vândut toate apartamentele sau toate casele, relația se închide. Eu văd potențial aici și asta cred că e un subiect poate mai reluăm în viitor. Pentru că piața din România, da, mă rog, poți să te uiți pe contextul european, este eminamente de vânzare acum. Pentru că proprietățile în România, și poți să te uiți și la vecinii noștri destul de apropiați, cam și la ei la fel, sunt destul de ieftine. Sau nu destul de ieftine, destul de accesibile. Pe accesibile înțelegând preț bun în raport cu cât câștigă românii. Sau cât câștigă acei români care investesc, da, sau care cumpără imobiliare, că nu sunt 100% din populația României. Noi vorbim de câte salarii e nevoie ca să plătești un apartament. Da, ăla e un indicator bun, este calculat sub diverse forme, fie ca câte salarii ai nevoie ca să cumperi apartament și sunt niște calcule care duc undeva pe la 8 ani, da? 8-9 ani, ultimele statistici, sau poți calculezi invers. De câte salarii este nevoie să cumperi un metru pătrat, adică salarii medii, da, medii nete. Și aici media pe România acum este la 1, something. E extrem de puțin față de media Europei, dar nu numai România, și țările din prejur au astfel de calcule. Dar România e cel mai pregnant. România este, după acești indicatori, cea mai accesibilă piață din Europa, în contextul în care nu suntem încă în Schengen, sau cel puțin în momentul filmării acestui video nu suntem încă în Schengen. Cei care se vor uita în viitor, probabil că o să fie în Schengen deja. Nu am intrat încă în OECD, nu e gata încă infrastructura mare a țării, de-abia acum am început să o construim de câțiva ani încoace, mă refer la autostrăzi, trenuri, aeroporturi și mai departe, sau extindere de aeroporturi, sau inclusiv zona maritimă. Portul Constanța, deși cea mare din Europa, este cel mai ineficient în același timp. Sunt două chestii la poliu puștii care te bucuri, wow, cea mare port din Europa, dar de fapt cel mai prost administrat. E o oportunitate foarte mare. Da, exact. Nu suntem încă acel hub energetic care probabil vom deveni. Acum, în timp ce vorbim, se construiesc peste 6 gigavați potențial producție în România, chiar mai mult acum cu noile proiecte, cu energie nucleară și așa mai departe, în condiție că România acum consumă 6 gigavați. Ce faci cu diferența de gigavați? Trebuie să o dai undeva. Că aia, din păcate, nu poți să stochezi, sau poți să stochezi la costuri foarte mari. Și încă nu e rezolvată problema geopolitică în care ne scăldăm cu Europa. Se va rezolva și asta la un moment dat. Deci, în contextul ăsta, suntem, efectiv, trebuie să fii nu foarte vizionar, dar nici să te uiți foarte în apropiere, încât să-ți dai seama că este un moment istoric. Da. Real. Și aici puteți să scrieți cine vrea dintre voi că sunt biased, că n-am dreptate, că România e într-o mocilă, că toți vrea. Vorbim peste câțiva. Da. România este în acel moment în care este poate cel mai benefic să te gândești serios, să investești. Nu numai în imobiliare, poți să investești în altceva, dar să investești. Nu doar să consumi, pentru că investiția în sine are șanse, dacă o faci cu cap, stă câteva criterii, inclusiv în imobiliare pentru asta, are șanse să se multiplice destul de bine în următoarea perioadă. Eu sunt de acord cu tine, să știi. Da. Și în contextul ăsta rezidențial în România, pentru că încă sunt accesibile acum locuințele, se va duce ușor către închiriat. Ușor. Pentru că România este încă o țară eminamente de proprietari și prima tendință a unui om când investește în imobiliare este să investească cu scopul de a locui acolo. Sunt studii făcute, da, practic îți cumperi pentru tine. Dar pe măsură ce prețurile vor crește, se va întâmpla asta cu siguranță, nu va mai fi la fel de accesibil și atunci tot mai mulți oameni vor începe să închirieze, ceea ce înseamnă că se creează în mod natural o piață de închiriere care va atrage după aia și o piață a investitorilor care să cumpere pentru a închiria sau care să dezvolte pentru a închiria. Polonia, de exemplu, e deja destul de puternică aici, dacă voi sunteți Polonia, puteți să atacați piața asta. Se cheamă Private Rented Sector, PRS, dezvoltări imobiliare rezidențiale cu scop exclusiv de închiriere. Știi?
Și acolo rata de întoarcere, de reînchiriere anuală este de peste 15%. Că rezidențialul nu e la fel de stabil ca office-ul. Și atunci poate să fie o piață interesantă pentru voi acolo. Da. Și mai îți dau un client, dar ți zic după, e vorba de Hubix, în care sunt implicat în zona de investiții, unde avem pe fiecare deal pe care le facem, e o companie de investiții recent lansată, hub-uri cam de între 40 și 80 de unități pe care le luăm eminamente pentru revânzare, dar păstrate fiind într-un hub de închiriere. Okay. Fie pe long term, fie pe short term. Deci poate să fie inclusiv pentru voi o oportunitate să colaborăm acolo. Sigur. Cred că ar trebui să încheiem, cum spune un prieten, să ne facem cura să încheiem. Până data viitoare. Da, exact. Dacă v-a plăcut, lăsați un comentariu și nu uitați că trebuie să dați click pe subscribe, pe abonare. Sunt curios cum a sunat pentru voi, că a fost un tip de podcast un pic diferit de ce v-am obișnuit. A fost mai mult către zona tehnologie, au fost multe cuvinte în engleză, dar din păcate tehnologia sună mai bine și e mai ușor de vorbit în engleză. Dacă au fost prea multe cuvinte în engleză, scrieți. Dacă v-ar plăcea să abordăm și alte subiecte în zona asta de tech, de tehnologie legate de imobiliare sau nu, da, la fel vă rog să scrieți. Aș vrea să închei totuși cu un subiect de imobiliare în final, pentru că e un podcast de imobiliare. Ce vezi tu din punct de vedere al pieței din România? Deci acum să ne focusăm la piața noastră de aici, ca să ajungem să fim la nivel de Europa Centrală și nu să fim o piață de frontieră, cum încă suntem cotați, să zicem, în centrul Europei. Eu visez la ziua în care să vină fonduri de pensii, există unul deocamdată în România doar, să vină fonduri de pensii din toate țările lumii, să spune, bă, e safe, e sigur să investești în România, pentru că iată ce s-a întâmplat. Și acum întreb pe tine, ce s-a întâmplat ca să fie safe pentru să investească? Întrebare grea. Întrebare grea pentru că, ca orice, când faci un risk assessment, știi, sunt lucruri pe care le poți controla și lucruri pe care nu le poți controla. Partea geopolitică, care afectează destul de mult în momentul ăsta și cumva în setup-ul nostru va fi tot timpul așa, nu o să ne compare niciodată cu ceva din centru sau vestul Europei, pentru că suntem ultima bastion NATO, nu? Da. Dar nu se termină. Da. După noi. Deci după Bine, noi. măcar Sperăm că după noi, da. În continuare. Deci partea asta nu cred că o să... Pur și simplu, cred că dacă continuăm ritmul pe care l-am arătat, eu sunt foarte optimist, ca să fac așa o paranteză. Eu cred că trăim în cea mai bună perioadă istorică ever, iar România trăiește un boom pe care încă nu-l înțelegem. Și chiar spuneam, pentru că am și locuit în Londra 6 luni acum un an și jumătate, pot să spun că este cea mai bună perioadă să fii român și să trăiești în România, deși n-am spus asta mulți ani. Cred că trebuie doar să continuăm și să scoatem... E o schimbare grea, acum că îmi dau seama că ce spun eu pare ușor, dar nu e. Trebuie să ne schimbăm modul de a fi, să nu ne mai plângem de toate lucrurile pe care nu le avem sau nu suntem și să realizăm cât de repede se întâmplă lucrurile și că uneori un mic efort din partea noastră a fiecăruia poate să aducă super mari beneficii. Ceea ce privește imobiliarele, în ultimii ani s-a construit foarte mult comparativ cu ce se întâmpla înainte, bine. Adică hai să recunoaștem faptul că a început să se construiască și mai bine. Da. Acum că iarăși avem niște blocaje în București, ok. Dar dacă stai să te gândești la... Eu iarăși merg pe mixed use pentru că mie mi se pare că treaba asta este super, super de viitor. Am reușit să regenerăm niște zone și nu numai în București. Putem să ne uităm și la Iași, și la Timișoara, și la Cluj. E extraordinar. Adică m-am cunoscut cu o grămadă de străini care au venit și nu-și imaginau că o să găsească așa ceva în România. Da.
Și noi nu o vedem, adică ne uităm doar la King's Cross din Londra, doar la Battersea, doar la, nu știu, Elephant and Castle, să zic asta din Londra. Ca, mamă, ce proiecte. Bă, dar și noi, la dimensiunea noastră, avem niște proiecte extraordinare, da? Dacă te uiți, nu știu, la ce face Julius, de exemplu, da? One United. Eu nu aș compara mult cu UK, că UK, într-adevăr, până să iasă din EU, din Uniunea Europeană, erau cea mai puternică piață imobiliară. Dar m-aș uita mai aproape, m-aș uita la Amsterdam, că e un oraș mai mic și care e destul de sănătos ca perspectivă și foarte bine echilibrat în timp și au și componentă de sustenabilitate, că la ei vezi tu, nevoia ți-o cere. Fiind un pic aproape sub nivelul mării, trebuie să faci multe lucrări inginerești și să ai o viziune foarte bine pusă la punct, astfel încât să poți să răzbați pe termen foarte lung, știi? Și atunci sunt multe proiecte pe care le compar cu Amsterdam și îți dau dreptate, într-adevăr. România, pe zona asta de generare urbană, începe să prindă tracțiune. Da. Continuă, scuze. Pe asta aș miza. Adică dacă facem asta destul de bine, cred că o să devenim extraordinar de importanți, cel puțin în partea asta a lumii, în următorii ani. Okay. Și cred că oamenii care deja investesc nu o fac prostește. Adică știu că ăsta e un pariu pe care merită să-l faci. Ok. Am o vorbă că suntem nația care ne plângem cel mai mult, știi? Nu știu dacă e adevărat. Că acum am vorbit și cu nemți, am vorbit și cu francezi, toți se plâng, știi, în final. Dar stând așa mai mult în România decât în alte părți, am tendința să spun asta. M-aș bucura să trăim într-un orizont destul de apropiat în momentul în care să fim mândri că suntem români. E un an în față foarte important, un an cu 4 seturi de alegeri. S-au grupat în 2, poate regrupează pe anul, sperăm. Și cred că în funcție de cum alegem anul ăsta să trăim, o să trăim cu adevărat în următorii ani. Cert este că România nu se poate întoarce în timp, ce puțin după probabilitățile cele mai mari. Da, ca să nu depinde ce se dezvoltă. Da, nu? să nu excludem ce întâmplă mai la est. Dar România are un drum bun și degeaba mulți oameni care calcă pe aici văd potențialul ăsta imens de să ajungem în locul ăla, în zona aia în care să fim de cel mai prospere țări din Europa. Și Clujul și București să devină niște hub-uri de tech și de real estate și de business și de viață cu care să te mândrești. Și nu numai București și Cluj. Să nu îi lăsăm și pe ceilalți, că sunt și alte orașe foarte frumoase. Timișoara, care se dezvoltă spectaculos apropo de regenerare urbană. Da, este orașul cu 36 de parcuri, nu știu dacă știi lucrul ăsta. 36 de parcuri, un orășel de 300.000 de locuitori. Sau un pic mai mult, ca să nu se supere timișoreni. Da. Bogdan, a fost o discuție foarte faină. Mulțumesc, Daniel. N-am stărat să pleci până trecem prin chestionarul de concept 7. Da. Nu m-am pregătit pentru el. Trebuie să recunosc. Și trebuia să nu te pregătești. Am vrut să văd ce se întâmplă. Sunt 7 întrebări un pic diferite, ca să nu zic mai mult. Între timp, dacă veți avea întrebări pentru Bogdan, cei care v-a plăcut de Bogdan și sunt convins că sunt mulți dintre voi că v-a plăcut. Și cei care nu. Și cei care nu, da. Lăsați întrebări sau comentarii și o să căutăm să vă răspundem eu sau Bogdan sau colegii noștri. Pentru că e o zonă pe care noi o să mai tratăm, zona tehnologiei și imobiliare. Nu cred că trebuie să le separăm, să spunem, Daniel, asta e podcast doar de imobiliar, lasă tehnologia în pace, ci, totuși, noi suntem, cum spunea și Bogdan, cea mai mare piață din lume. Da. Este o chestie foarte interesantă, care ar trebui spusă mai des. Și cea mai mare piață din lume nu poate trăi singură într-un ocean izolat. Trebuie să fie tot timpul în interconectare cu toate sau multe alte sectoare, inclusiv cea de tehnologie, care probabil că va schimba în timp, cum și voi faceți deja asta, piața imobiliară. Prima întrebare din chestionul de concept 7. Interesant că nu am fix la 7, mi-mi place cifra 7. Și mie. Ce îi răspunde bunicii mele dacă te întreabă cu ce te ocupi? Om de afaceri. Maica mea, dar ce afacere de acolo? Ești bunic acum, știi? Dar mamă, ce înseamnă om de afaceri? Ce faci exact? Că trebuie să faci ceva, că de-aia a face, nu? Afaceri înseamnă a face. Da. Ajut oamenii să-și găsească un loc mai bun pentru a locui, a trăi și a depozita lucruri. A trăi, a munci și a depozita lucruri. Da. Fain, îmi place asta. Ce sfaturi ai dat copilului tău care vrea să facă o investiție imobiliară? Copilului tău, da? Copilul meu are 3 ani și un pic. O să vin momentul care să întrebe, tati, cu ce copii? Cât faci eu cu bani ăștia? Uite, am niște bani.
Sincer, l-aș întreba de ce vrea în imobiliare și dacă este la începutul carierei lui investiționale, l-aș pune să învețe, să investească în el. Sincer. Mi se pare că nu investim destul de mult în noi. Și știu că tu mergi la foarte multe mastermind-uri și traininguri și contează foarte mult. Enorm. Pentru că altfel șansele ca investiția să fie un flop, să fie un eșec, sunt foarte mari. Și decât să se bazeze pe mine, că ceea ce aș spune eu este încă actual, când el va fi la o vârstă în care să facă investiții, mai bine i-aș sugera să învețe el să facă investiții și să se școlească cu primii bani. Andy Sechei, cred că vă cunoașteți, nu? Bun prieten și lucrez de mulți ani cu el deja în programele lui. Are un grafic interesant. Compară doi oameni. Unul care investește și citește, da? Investește în el. Citește foarte mult și unul care nu. Da. Și ce e interesant că curba e ușor de înțeles, cel care investește și citește mult. La un moment dat începe să o ia în sus puternic, pentru că se compune toată expertiza pe care o dobândește prin citit sau învățat din diverse surse, seminarii, podcast-uri și așa mai departe. În schimb, cel care nu numai că rămâne la același nivel, ci la un dat începe să scadă. Pentru că economia crește, finanțele cresc și el nu mai este actualizat la nevoile umanității. Dar ce este foarte fain este că, și asta trebuie înțeles de foarte mulți, e o perioadă destul de lungă până când cele două curbe încep să o ia una sus și una jos. Adică nu trece după 2 zile. Trebuie să te bagi în drumul ăsta cum v-ați băgat voi. Bă, mă bag în imobiliare nu pentru 3-4 ani, mă bag pentru 10-14. Da, să-ți dau un alt flavor mult. La treaba asta. Învățarea nici nu înseamnă doar citit, doar training-uri, doar workshop-uri și mastermind-uri. Deci doar vorbă și ascultare, ci înseamnă și practic. De exemplu, vrei să investești în imobiliare? Începe fracționar. Riscă niște bani puțini ca să înveți ce merge și ce nu merge. Nu risca direct în apartamente sau în clădiri de birou sau în spații de depozitare. Adică poți să o faci și activ și eu cred foarte mult în învățarea activă, fiind în mijlocul acțiunii, dar evident având un risc mitigabil. Și acum se poate, adică avem... se poate, dar sunt deocamdată puține inițiative. Cel mai mult poți să investești și mai pentru experți pe bursele lumii, ca să investești granular pe imobiliare. Investițiile fracționare de genul, tokenizare sau așa mai departe sunt puține și oamenii încă nu prea le înțeleg. Și cred că mi-au de rezolvat o parte dintre ele și problema juridică, mai ales în zona asta a lumii. Dar pe termen mediu și lung sunt total de acord. O să fie mare copilul. Da, exact, o să fie mare copil, mai avem niște ani. Și eu spun la fel, până pe la 10.000, deja e puțin, 20.000 de euro pe care să iei capital investibil, este mai bine să investești în tine. Da. Să zic până la 10.000, mai bine să investești în tine, după aia poți să începi să pui pe bursă, da? Dacă ai stomac și îți place și înțelegi avantaje pe termen lung, și de la peste 20.000 poți să fii bagi deja în imobiliar. Și deja mai departe intervin alte procese, urmăriți podcastul de concept și o să le primiți. Și în Angel. Da, Angel la fel, Angel și investing, acolo se poate investi fracționar prin platforme gen Seedblink sau Growceanu, adică cu mii de euro, nu cu... Mă referam pe piața din România, evident, Seeders și... Da. Cool. Sau crowdfunding. A treia întrebare. Ce sfaturi e da bunicii tale care vrea să facă o investiție punct? Deci nu imobiliară sau nu neapărat imobiliară. Bunicii tale. Da. It's very interesting. Și te întreb asta pentru că Europa și lumea se pregătește să aibă mai mulți oameni de peste 60 de ani decât au vrut. Bine, până la 60 de ani nu mai e chiar bunica sau bătrâni. Cred că o să ajungem în punctul în care o să trăim peste 100 în mod normal. E cam aproape mai degrabă de mijloc. Da. O să îl citesc tot pe bunul nostru prieten Sergiu Neguț. Am avut o discuție cu el la un moment dat. Venise și nu știu de ce în zona asta negativistă, nu prea am fost în fire, dar eram un pic supărat pe noua generație, ca și cum eu aș fi din vechea, știi? Dar noua generație, că nu le mai place să muncească toată ziua pe TikTok. Ce facem cu cei mai tineri? Și în stilul lui pozitiv, optimist și chiar constructiv în tot ce spune, a zis, păi fii atent, a cui e lumea de mâine? A ta sau a lor?
al lor. Păi adaptează-te tu. Hmm. Ok, educă-i. Clar, da, adaptează-te. Super interesant. Și atunci bunicii, ce aș spune, să nu o facă singură investiția, să o facă pentru generația următoare și să se alieze în acea investiție cu copiii, cu nepoții, care poate știu mai multe despre asta. Deci să stea cu nepoții la masă într-o masă mai și să decide după ani ce investește. Da. Pentru că șansele să iau o Se decizie pare greșită bazate pe amintirile din tinerețea dânsei sunt foarte mari. Eu mă dau seama că, de fapt, 60 de ani deja nu mai este vârsta în care să te gândești că trebuie să ții de bani, că ești la pensie, pentru că, de fapt, cu nou avans tehnologic, probabil că vom fi în mijlocul vieții. Cum ai spus, sunt aproape de mijlocul vieții decât eram, poate acum 30 de ani. Eu sunt biased, bunica mea chiar are 96 de ani, adică și crește și stă singură și atunci Eu eram 120. chiar m-am pus în personaj. Întrebarea numărul 4. Ce carte ai dat să citească fiecărui român? Peter Thiel, Zero to One. Sunt multe și m-am gândit, la asta chiar m-am gândit și o să fiu foarte subiectiv. Eu citesc acum Walter Isaacson. Steve Jobs. Ambele. Am citit Elon Musk, acum Steve Jobs. Mi se pare super important. Deci o să dau două cărți. Odată oricare din astea două, nu contează. Deci biografia ori Elon Musk, biografia ori lui Steve Elon Jobs. Musk. De ce? De ce? Ne este atât de ușor să comentăm, mai ales pe social media sau în discuții private despre ce au făcut până la urmă ăștia și ce nu știu ce și ce nu știu cum. Uite-te ce prostii vorbește Musk, cum a făcut cu Bitcoin-ul, că a influențat cu Dogecoin-ul, că fără să înțelegem că sunt genul de oameni care au schimbat radical paradigma în care noi trăim și ne uităm un pic la device-urile noastre, de exemplu, cu Jobs, tot ce a venit din zona respectivă a devenit standard. Nu mai zic de Musk, care a răsturnat o industrie cu sus în jos, odată, mașinile, încă una, Space-ul. Și încă una mai răsturnă acum, a făcut încă două. Poate chiar 3. Da. Și Neuralink-ul ai, și Neuralink-ul, și social media-ul, pentru că a dat, numai faptul că a dat algoritmii, știi? Deci a dat open source algoritmii de cenzură din Twitter și chiar dacă după aia că știu, adică iar scrie în carte că și el cumva, ca om fiind, când au început să-l înjure, a folosit și el algoritmii respectiv să le diminueze riciul, dar overall la final tot i-a dat, tot i-a eliberat. În fine, și nu n-aș lua apărarea persoanei, ci rezultatelor, pentru că ei au fost niște oameni greu de înțeles și de digerat, cred, mai ales niște dezastre în familiile lor și în apropiaților și așa. Dar ce au reușit să facă merită înțeles. De asta cred că ar trebui să citim astea ca lectură obligatorie. Oamenii care ne-au schimbat viața, știi? Da. Și doi, o chestie mai obiectivă, Exponential Organization al lui Salim Ismail, despre cum să faci lucruri și în condițiile astea companii care să schimbe paradigme cu factor de multiplicare mare. Îmi place. Mi-am luat 2 titluri de cărți. Biografia lui Steve Jobs am citit acum mulți ani. Asta lui Elon Musk m-am gândit să nu citesc pentru că deja am citit vreo 2 biografii lui Elon Musk. E atât de actuală. Și mă gândeam cât pot să mai vorbească. E atât de actuală că merge până în 2023 la jumatea anului. Wow. Adică până când, după Twitter, după ce a luat Twitter-ul. Adică e foarte actual. Merită. Ok. Tu nu. Punem cu bold. Întrebarea numărul 5. Ce podcast ai dat fiecărui român să asculte? Sau podcasturi? Zic și eu acum mai repede, mă uitam aseară Lex Fridman cu Jeff Bezos. Eu nu prea am văzut pe Jeff Bezos vorbind de la Amazon. Dar am văzut în asta. Așa Lex Fridman și eu mai ascult. Deci fiecărui român. Hai să dau ceva mai... Încerc să-mi aduc aminte cum se numește. Credea.
Este un podcast și dacă nu mi-aduc aminte o să-ți dau link-ul să-l pui. Pe ce... Este un podcast pe toate platformele despre tot așa companii foarte mari, despre startup-uri de succes, dar din zona de exit, adică post-exit, chiar înainte de exit, dar break-even. De exemplu, acolo pot să spun care mi-a plăcut mie foarte mult despre povestea Zoom. Cum Zoom au devenit break-even foarte repede și profitabili, dar și-au dat seama, apropo de ce ziceam mai devreme, că tu poți să vrei să rămâi în zona de non-venture, dar nu mai poți. Și au luat vreo 100 și ceva de milioane rundă de finanțare pe care nu i-au folosit niciodată. I-au ținut în bancă doar pentru a avea acces la investitorii respectivi care le-au deschis canale de distribuție și knowledge și după aia au putut să angajeze oamenii ăia de top, pentru că trebuie să înțelegem că la nivelul respectiv, la valori de miliarde, tu angajezi oameni care câștigă, și pentru piața din România o să fie un șoc poate, dar sunt oameni care câștigă, pot să câștige și 100 de milioane pe an salariu. Salariu. Cu bonusuri. Jumate-jumate. Nu pot să... numele acestui podcast și îl punem în comentarii. Da, scuze, îmi scap acum. Dacă se întoarce informația până la final. Mergem mai departe către, nu înainte de a recomanda podcastul de concept, către întrebarea numărul 6, care este românul tău preferat? Care este? Românul tău preferat. Poate fi și personaj istoric, poate să fie și personaj de bază. Greucean. O să sune cheesy, o să sune așa, dar pentru mine e puștiul meu. Pentru că am învățat în ăștia 3 ani de la el enorm. Nici nu mi-am dat seama cât de mult poți să înveți de la un copil. Pentru că e un mix din ăsta de responsabilitate, dacă vrei să o faci bine, cu zona asta de parenting, și un feedback loop, că îmi place treaba asta cu feedback loop, instant. Deci de la copii. Și chiar aș generaliza-o, să învățăm mai mult de la copii. De la infants. Foarte fain. Eu care nu am copii încă, pot să spun că românul meu preferat este Mircea Joan în acest moment. Și îl recomand tuturor să-l urmăriți, pentru că este an electoral și trebuie să vedeți măcar lecțiile pe care le spune acest domn, nu neapărat ideea de a-l vota, că nu știm încă dacă va candida. Și ultima întrebare. Întrebare bună pentru tine. Europa, America de Nord sau Asia? Nu știu dacă era corect față de Africa și America de Sud, că nu am pus aici. Asta vreau să te întreb. Da, de ce nu? M-aș fi dus către Africa un pic. Hai să vedem. Răspunde tu cum vrei. Depinde pentru ce, dar inima mea, Europa. Europa, nu? Da. Cred că e greu de crezut că o să întrebi vreodată un european și să nu răspund așa. Europa. Adică e așa de frumos în Europa. Da. Și mixt. Și da. mai de toate. Da. Cred că trebuie să fim norocoși, trebuie să fim recunoscători că suntem aici. Aproape 2 ore. Wow. Cred că o să fie cel mai lung podcast al nostru. Am pe Bogdan Nicoara. Cred că v-a plăcut. Și după ce îmi dau seama că mi-a plăcut, după cât de repede a trecut timpul. Asemenea. Ne-am și distrat. Da. A fost fain. Mult succes cu Bright Spaces. Mulțumesc la fel. Aș vrea să repetăm podcastul când se deschide și mai mult piața rezidențială către tine. Sigur. Ca să facem și aplicat. Focusul nostru este în special și audiența noastră în special în zona de rezidențial ca investiții și ca expertiză, ca înțelegerea pieței. Așa că după ce dobândești și tu mai multe skill-uri, mai multe competențe în această piață, lucrând cu mai mulți clienți și vei vedea niște trenduri către care merge piața în România și în Europa, n-ar fi rău să refacem acest material, așa că primești invitația pentru viitor, apropiat, îndepărtat. Your call, suntem aici pentru mulți ani, nu suntem aici ca să plecăm mâine. Dacă v-a plăcut, Bogdan, dați un like la acest material, dați un share către prietenii voștri, intrați pe site-ul lui, bright.spaces, brightspaces.tech, da? În care vedeți despre ce este vorba în compania Bright Spaces.
N-am intrat așa în detaliu pe ce înseamnă tehnologia din spate pe care Bogdan și echipa sa o dezvoltă, dar dacă am spus că ajută chiriașii, cumpărătorii și proprietarii să vizualizeze mai bine spațiile pe care le cumpără, le închiriază sau le vând, deja am spus exact ce era nevoie, adică exact ce acoperă din ceea ce oamenii, ca să poată trăi mai bine sau locui mai bine sau munci mai bine sau, care era a treia? Chiar depozita. Depozita mai bine. Au. Bogdan, mult succes și mulțumesc. Să ne vedem 2024-2025 la fel de sănătoși și cu vibe pozitiv. Sigur. Toate bune. Mulțumesc. Ciao.